Bună seara! Vă voi face un clip acum cum veți adăuga un nou articol pe casa de marcat. Ceva ce toată lumea ar vrea să facă. Mai întâi de toate va trebui să scoatem raportul Z pe articole. Și facem așa, mergem la raport Z, punem 1, 2, 3, 4, 5 parola și apăsăm pe tasta 5. Sau din săgeți mergem până la 5, asta înseamnă articole raport. Da? Aceeași chestie dacă apăsăm, dacă eram la 1 și apăsăm pe tasta 5 și ne scoate automat raportul pe articole ce am vândut. Pentru că altfel nu merge să puneți articol. Și ca să-ți vreau? Așteptăm să iasă Z-ul pe articole. Este o operațiune puțin mai complicată, dar nu este greu. După ce am scos Z-ul pe articole, mergem cu tasta mod la program, punem parola 33333 până la capăt. Acum noi va trebui să știm, mergem la punctul 5, articole, total, și aici ne arată articol 1, prețul 30 de lei. Noi dacă vrem să punem, de exemplu, suntem la 199 și vrem să adăugăm încă un articol pe poziția 200, punem, ca să ajungem ușor la 200, punem 200 și tasta plus. Și ne arată acum articolul 200, preț 0 lei. Ca să putem să intrăm să scriem denumirea, apăsăm tasta subtotal, ne-a apărut nume și în dreapta ABC. Ca să facem aici litere mari sau cifre, cu tasta punct, se schimbă de câte ori apăsăm. Da? Selectăm litere mari și, de exemplu, o să punem Pepsi, să scriem. Da? Acum avem așa, cu tasta 7 este A, B, C, tasta 8, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O și așa mai departe, tot alfabetul ca la vechile telefoane. Da? Și dacă am vrea să scriem Pepsi, apăsăm o dată pe tasta 6, mergem pe tasta 8 de 2 ori, încă o dată tasta 6, ați văzut că avem S-ul tot pe tasta 6 și I-ul care este pe tasta 9 de 3 ori, Pepsi. După care dăm total, dacă vrem să-i atribuim un preț, putem să-i atribuim, zicem că e 4,50 lei, 4 lei,5 total. În cazul în care sunteți plătitori de TVA sau nu sunteți, după caz, apăsând pe tasta VD, aici ne arată grupa TVA și o putem modifica apăsând pe 1 înseamnă 19%, 2 înseamnă 9% sau 0 fără TVA. Dacă apăsăm 2 și apoi încă o dată tasta VD, se modifică grupa TVA în 9%. Dacă apăsăm pe 0 și pe VD, fără TVA, în cazul celor care nu sunt plătitori de TVA. Da? După care dăm total și prețul ni s-a adăugat, articolul 200, preț 4,50 lei. Verificăm, apăsând tasta mod, mergem la vânzare, 0 total și acum îl vindem 200, tasta plus și ne-a ieșit Pepsi 1 la 4,50 lei. Îi dăm total și prețul înseamnă că este adăugat.